Da. Cât o găsi? Bună! Josi. Josi! Ha? Bună ziua! Bună ziua! Bine din zona cameră. Ce faci acum? Faci baie? Acum facem bani. Dar de ce? Nu primește nimeni cancer. Dacă faci baie, nu primești cancer. Da, domn. Și Și nici o boală. Da, domn. Uite-te în cameră. Aripa, e pe Zarțul chipsi. ăstiși. Aqui te tem. Yo! Yo, ahej! Na, onnan. Ott, most meg az arcod. Az arcodat. Az arcod mosod. Da. Azaz. Bună ziua, sunt Mondjad most. Bună ziua! Bagă-mi în gura Eu ta! să primesc boală. Nu te primim baie! Cine ești? Bună, tu tista. Ești curat. Ești curat! Țuc pe toată lumea. Zuc de toată lumea! Like. Bună, tu like. Like. Like! De like! Harry! Like! De like! Bun, Sige, bun, duche. Bagă-mi în gura ta! Mosod az arcod. Ugye, hogy muszáj fürödje románul, trebuie să te speli ca să fii curat. Trebuie să te speli! Că să fii curat. Fii curat! Și să nu primezi boală. Nu primim gole! Jó van, gyere ki! Most táncolj egyet! Személyek között. Táncolj! A mi duce picea mea! Aduce fiica mea! Zurgule, că zurgule, Sanie, că zurgulou, că zurgulou, o Sanie, că zurgulou. Ugye, tu feltaláltál egy gyógyszer. Hogy mondjam? Am făcut un medicament Am făcut un de la care medicament se scoală... în școală pulă. Mondjad hangosan! În școală pulă. Am făcut medicament. Bagă-mi în gura ta. Și cum se numește medicamentul? Mai mare. Vitadis. Vitadis. O, Vitadis. Daddy. Vitadis. Daddy. Stă... Cum stă de la el? Daddy. Mutas hogy áll? Daddy.